Da, interesant. Noi, în general, gândim programe. Încercăm să simplificăm un pic. Deci gândim programe și spunem dacă sellerii adoptă aceste programe, ar trebui să vândă mai mult. Cred că ăsta e motivul pentru care toată lumea vine pe marketplace. Și aici avem Genius, Cross-Border, campanii, Ads, Fulfillment. Astea sunt, spun, cele mai importante 5 programe. Și noi depunem eforturi constante lună de lună cu oameni, cu webinarii, cu tot acest proces de promovare din spate, ca să-i ajutăm pe seller să înțeleagă beneficiile acestor programe și după aceea să învețe să le folosească. Și la final, când tragi linie, Genius e un program foarte folosit, adică are cea mai mare adopție. După aceea Cross-Border e un program foarte folosit de către seller. Dar după aceea, dacă te uiți, câți selleri sunt care le folosesc pe toate 5? Numărul e foarte mic, ca procent, e în zona single digit. Ok. Adică e loc pentru, să spun, prin utilizarea acestor programe, este loc ca sellerii să crească mai mult. Și când noi spunem că sellerii care le folosesc le cresc, ei își dezvoltă business-ul, n-are niciun rost să nu spunem, să spun, adevărul, pentru că noi investim bani în ele, ne consumăm energia, timpul. Adică ele sunt proven că cine le folosește vinde mai mult. După aceea, ce am putea să facem noi mai bine? Bineînțeles, ascultăm feedback legat de aceste programe și lucrăm constant la programe noi. La îmbunătățirea lor, cumva. Da, adică vrem să le îmbunătățim pe astea, avem programe noi și după aceea știu că mai avem și lucruri de rezolvat la nivel de platformă, la nivel de, nu știu, asta cu listarea produselor e un leitmotiv la noi. Adică ne apucăm, tăiem caracteristici obligatorii, facem viața mult mai grea colegilor din search și listing. Când facem asta, repară ei, păstrăm experiența. După aia tot asta apare prima problemă. E o luptă acolo, cred că mai avem de lucru acolo și ce știu iar sigur e că mai avem de lucru în zona de suport. Adică și la suport consider că putem face o treabă mai bună. Cam astea le văd, lucrăm la ele, suntem on top. Sigur mai sunt și altele, dar astea sunt principalele. Le vedem noi că ar fi principalele. Ziceai de chestia cu cross-border, adică Bulgaria-Ungaria în cazul vostru, și ai zis că merge foarte bine. În ce măsură? Adică, hai să zicem așa, din total selleri, cam cât la sută din ei au început să vândă și în Bulgaria și în Ungaria? Că mie mi se pare încă parcă nu speculăm suficient de bine chestia asta. Din total seller care vând pe platforma din România, aș spune că 14-15% vând și în afară. Deci încă dar e loc. Când te uiți în GMV, adică ce GMV au acei 14-15%, aș spune că e peste 50%, sunt zeci de procente. Adică ei sunt relevanți în overall ecosistem, dar ca număr, și asta e un potențial foarte mare pentru mult mai mulți sellers să iasă. Dar ce am descoperit acolo, un lucru funny, vorbind așa cu sellerul, știi care e cel mai mare blocker? Habar n-am, nu știu, frica de necunoscut. Contabilul. Contabilul e cel mai mare blocker. Primul lucru o să fie nu. Da, de ce? Adică la modul că se complică? Adică în momentul în care vinzi o țară e ok, să spun, nu se complică, dar când vinzi în două țări, trebuie să te înregistrezi în OSS, trebuie să depui alte declarații și acolo lucrurile se complică și multe se blochează la contabil. Adică avem foarte mulți selleri în Ungaria și ne mirăm, dar de ce nu merg oamenii ăștia în Bulgaria? Nu, că nu vrea contabilul, că... E suficient o țară. Hai să tatonăm terenul întâi cu Ungaria. UE lucrează să simplifice lucrurile, dar și la ei este un proces, trebuie să înțelegem. Ne-au dat un tool foarte bun, acest OSS, hai să-l folosim. Bun, Tudor, tocmai pentru că sunteți un marketplace și pentru că aveți la îndemână așa o privire de ansamblu pe tot ce înseamnă statistici, date, cifre, ce se vinde, ce s-a întâmplat anul ăsta, care au fost categoriile, să zicem, care anul ăsta au funcționat bine, poate chiar au și crescut verticalele și care au fost alea care n-au mers bine anul ăsta. Că probabil în funcție de chestia asta, cei care au business-uri online în sală o să se poată să aibă un benchmark așa. Bă, uite, sunt pe vând ulei de măsline. Într-adevăr, nu prea s-a vândut la nimeni, nu doar la mine.
Aș zice categorii care au mers foarte bine sau cel puțin la noi, ce am văzut creștere și adopție mare ca număr de clienți, a fost odată zona de produse pentru casă, dar nu, să spun, canapele sau lucruri de genul ăsta. Produse mai, le numim noi, de household. Farfurii din acel registru. Am înțeles. Nu mă puneți dau un exemple că nu le stăpânesc. Nu le După care avem zona de beauty, unde au fost rezultate foarte bune. După care a mai mers foarte bine zona de jucării. A mai mers iarăși foarte bine zona de îmbrăcăminte, încălțăminte, zona de fashion. Ok. În general, aș spune categoriile, ca să iau așa un termen mai broad, non-electro, low ASP. Adică zona asta a mers și unde am investit și noi în game și am făcut, să spun, niște journey-uri mai simple pentru client. În general, lucrurile au mers bine. Nu pot să spun că n-a mers bine, dar clienții s-au stocat în pandemie foarte mult pe niște produse. Produsele alea au un timp de utilizare îndelungat și aici alea nu au mers, să spun, extraordinar de bine. Și aici ai zona de, să spun, cred că electro, high ASP, zona de home, high ASP, nu știu, canapele, televizoare. N-aș zice că n-a mers bine, dar nu a crescut atât de mult. Ori a fost flat zona aceasta. Pentru că, pur și simplu, câte televizoare, câte canapele poți să pui în casă, ajungi la un blocaj de genul ăsta. Corect. Și pentru că și de dimineață am întrebat, sunt curios dacă, din nou, pentru că aveți acces la volume mari de comenzi, ce s-a schimbat, dacă s-a schimbat ceva în comportamentul consumatorilor anul ăsta, dacă ați văzut, nu știu, scăderi de valori media a comenzii, au fost atenți mai degrabă la produse mai ieftine, caută chestii la reducere mai mult. Ce a funcționat ca și campanii pentru voi? Că aveți campanii în continuu, da? Prețul a crescut foarte mult ca importanță, adică noi cumva în pandemie cu toții vindeam pentru că existam. Adică era ca în anii... Nu trebuia să faci nimic. În 2000 vindeai televizorul din tir. Dar asta era singurul asset care trebuia să-l ai, să ai tirul cu televizoare în el. Dar oamenii erau închiși în casă, lucrurile mergeau extraordinar de bine. Atunci contau foarte mult serviciile. Deci 2020-2021 a fost foarte mult despre servicii. Noi am început 2022 tot cu un mindset pe servicii, adică tot strategia asta o aveam, dar la un moment dat, pe la începutul anului, când vedeam că o luam așa încet în jos și începusem să pierdem clienți, am zis ok, hai să regândim un pic strategia și ne-am mutat destul de mult pe zona asta de preț. Adică am început să le oferim clienților mai multe promoții, dar în același timp am început să investim foarte mult și în game, noi le numim low ASP. Adică noi nu promovam, de fapt, cred că low ASP and e-commerce sunt în antiteză cumva, pentru că, ok, iei un produs de 20 de lei, faci 20% margine, dar in the end tot 5 lei faci. Când costul de transport e cât e, nu prea are cum să dea bine. Dar trebuie să mergem către un ASP mai jos, pentru că asta, jocul pentru noi va fi să creăm frecvență foarte mare la clienți, să-i creăm un habit. Băi, nu te mai duce la strip mall, nu te mai duce la mall, nu te mai duce la magazin, stai în e-commerce, comandă groceries, comandă ce vrei tu. Fără să creăm acest habit, dacă pur și simplu ne batem în marketing și într-o campanie spot, nu vom reuși să creștem long term și să luăm noi ca segment să câștigăm din piața mare. Vom rămâne tot timpul blocați într-o de asta. Noi 10-11% stăm acolo și ne jucăm în curtea școlii și offline-ul 90 și ceva, 90%. Da. Deci, trebuie să mergem către zona asta de low ASP. După aceea, ca să creăm habit. După aceea, ce mai este un trend foarte important este acesta de livrare. Adică trebuie să reușim să livrăm cu un next day bun. Și trebuie să punem împreună presiune pe curieri ca să ne livreze marfa cu un next day bun, inclusiv sâmbătă și duminica. Adică nu e suficient ca... Dacă dai o comandă vineri la ora 4, nu sunt, trebuie să facă, că altfel nu o să creștem nici noi și nu o să crească nici ei. Nu e normal, vineri la ora 4 dai o comandă să vină marți. Adică
N-ai cum să te bați cu offline-ul în condițiile astea. N-ai nicio șansă. Ok, am mai tot discutat de chestia asta și în trecut și încă nu s-a întâmplat. O Mai discutăm vedem. în fiecare zi. Da. Hai să te întreb, sunt foarte multe întrebări din partea voastră.